Dragi prieteni, într-un alt episod din Hong Kong, astăzi vorbim despre părțile întunecate, părțile obscure, despre rata sinuciderii, drama caselor, politica asta de no intervention a guvernului care face ca mulți oameni să trăiască la limită, țara unde cel mai bogat câștigă de 44 de ori mai mult decât cel sărac și multe altele. Bine ați venit, partea obscură a Hong Kongului. În anii 60, un danez murea într-un incendiu aici. Câțiva ani mai târziu, un turist indian își omora nevasta din Nepal, tot aici, și asta făcea ca 70% din clădire să fie împânzită de camere de securitate. CNN a spus că ăsta e neoficial cartierul Africii din Hong Kong. Iar The Times, pentru prima oară, a pus o clădire în revistă. E cum cel mai mare exemplu a globalizării. Peste 120 de nații au trăit aici, în clădirea cu cea mai proastă reputație, primul loc unde au apărut prostituate, unde au apărut prostituate din Europa, în Asia, și unde se vând droguri și tot ce poți să imaginezi, găsești aici. Bine ați venit în Chungking Mansions, Hong Kong. Putem aventura în partea obscură și întunecată a Hong Kongului și noi și voi aveți nevoie de protecție. Pentru voi e simplu. Vă ajută sponsorul acestui video, Surfshark VPN, stratul de protecție online de care ai nevoie. Un VPN bun, precum Surfshark, se asigură că datele tale rămân acolo, rămân în posesia ta și nu pot fi accesate de către toți oamenii periculoși care își fac viacul prin online accesând datele utilizatorilor. Și Surfshark este cam singurul VPN unde poți să-l folosești pe diferite device-uri cu un singur cont. Având un singur cont, poți să-l folosești pe telefon, pe tabletă, pe alt telefon, pe calculator, pe Fire Stick, pe Xbox, unde vrei tu, cu un singur cont. Mai mult de atât, acum au venit cu Surfshark One, care include antivirus, alert și search. Search, ceea ce face și e foarte util, credeți-mă, o să vedeți, e că atunci când faci o căutare pe internet să-ți dea rezultate doar pentru ce ai căutat tu. Fără reclame, fără spam, fără nimic dubios. Doar ce ai căutat tu. Alert e o parte din software care te anunță atunci când datele tale au fost filtrate de către cineva, te vor anunța și tu poți să-ți recuperezi datele. Iar antivirus, evident, să te protejeze pe tine și aparatele tale. Cu linkul din descriere și codul Cristi și Ralu primiți 83% reducere și 3 luni gratis. Cred că ăsta e cel mai bun loc unde să începem acest video în care vorbim despre părțile mai întunecate ale Hong Kongului, despre lucrurile care nu funcționează atât de bine. Luați în considerare să vă abonați dacă vă place ceea ce vedeți, să dați un like și poate să distribuiți clipul mai departe. Să începem. Un lucru interesant e că se spune că cel puțin 20% din telefoanele care se află astăzi în zona subsahariană a Africii au plecat de aici. Deci ca să faceți o idee, aici avem... Da. Aici avem un mega laundry enorm. Hello. Inițial, toată zona asta a fost gândită precum o zonă rezidențială pentru chinezi. În ziua de azi trăiesc peste... Câți oameni trăiesc aici? Peste 4.000. Peste 4.000 de oameni s-au pânzit de hosteluri și love hotels, care se închiriază inclusiv pe ore ieftine. Și e locul unde găsești toate naționalitățile de pe pământ închegate într-o singură clădire din Hong Kong. Nu într-o zonă, într-o clădire. Această clădire... Am avut un studiu, cei de la University of China, și în 2007, în mai puțin de un an, au trecut pe aici mai mult de 120 de naționalități. E absolut nebunie ce se întâmplă în clădirea asta, iar apoi să mergem și la faimoasa Monster Building, pentru că am considerat că sunt locațiile ideale unde să vorbim despre ce se întâmplă în Hong Kong. Aici avem ceva mâncare la pachet. Și e un labirint în care vii să te pierzi, doar că nu trebuie să stai foarte mult pentru că riscul de incendiu e enorm. Cum se vede clădirea așa pe interior, tot parterul este un mall și așa se vede de aici, la ultrați. În 2003 au pus vreo 330 de camere și doar 70% din clădirea asta mare e supravegheată. E imposibil pentru că e un labirint. Și o să vedeți acum, pentru că urmează să explorăm Chungking Mansion. Să începem. Yes, looking, sir. Ia uite ce telefoane vin de ăștia. Ce telefoane aveau acolo, Alcatel, ești nebun?
chicken biryani aici frumos. Oh, thank you. Valize. Vă vine să credeți sau nu, chiar aici lângă este și sediul Samsonite. Hai să luăm un lift de ăsta să vedem unde duce. Acum oricum s-a umplut de hosteluri și avem scuze, spun că mergem la hotel dacă e. Hai să mergem la 10, pare mai interesant. E Paris, Manila, Tokyo. Cea mai mare parte a oamenilor care trăiesc aici sunt nigerieni, Congo, Nepal, Pakistan, Bangladesh. Uitați-vă și voi cum arată locul ăsta, frate. Și prima parte obscură a Hong Kongului e tocmai partea asta cu intervenția minimă a guvernului în economie. Ceea ce pentru mulți sună ideal, pentru marea majoritate a oamenilor nu e. Și vă explic. Ralu, hai pe scărbă aici. Da. Așa s-a construit Hong Kong. Au zis, bă, fiecare să facă bani cât mai mult, să devenim a 8-a economie din lume. Noi nu intervenim foarte mult. Sistemul de taxe e aproape zero, adică pentru foarte mult timp a fost zero, acum e minim. Noi nu ne băgăm. Asta înseamnă că, ok, ai o libertate enormă să faci mulți bani, dar nu toți oamenii, nu știm cu toți să folosim aceste unelte ale capitalismului să ne îmbogățim. Nu știm să le folosim, așa că mare parte a populației s-a trezit într-un oraș extraordinar de scump și n-au unde să trăiască. Și au apărut locurile astea, mansions, mai ales pentru imigranți care vin din țări din astea care sunt considerate de lumea treia și vin să-și clădească un viitor și nu au unde să stea. Inclusiv cu salarii bunicele nu au unde să stea. Și așa ajungi la clădiri precum asta, unde aduni, faci un ghem din toate naționalitățile și îi pui în același loc. Deși e clar că nu mai are criminalitatea și reputația pe care o avea cândva, dacă te plimbi noaptea pe aici, pentru că noi stăm chiar peste drum și am trecut noaptea pe aici, ți se va oferi absolut de toate. Ne-a oferit... Și să-ți spun e 50% de discount. Da. O să te agaseze oarecum, să-ți dea orice. De la femei, la droguri, la telefoane, la absolut orice. Ți se va oferi la intrare în Chongqing Mansion. Ia uite ce telefoane pe aici. Acum au ei tot aici jos pe lângă. Au făcut mult aici jos. Da, exchange peste exchange. Și arată globalizare. Dar nu vrem să vă gândiți că problema locuințelor și a spațiului este o chestie limitată la imigranți, nici de departe. Acum o să mergem în Monster Building, clădirea favorită a Ralucăi din oraș. O să ne suim într-un tramvai, autobuz, o să mergem acolo și o să vorbim de ce este atât de mare problema locuințelor în Hong Kong și cum oamenii au ajuns să trăiască efectiv în cuști sau case sicriu. Mi-a făcut dacă vrei să mănânci ieftin, ăsta e locul unde să vii. Ma. Hai să mergem pe acolo. Mamă, deci uitați-vă și voi la cablurile astea, frate. Tu îți dai seama să te prinde un incendiu în clădirea asta? Ești gata, ești mort. N-ai nicio șansă de supraviețuire. Da. CD-uri și DVD-uri, frate. Men in Black, ești nebun la cap. Aici, în clădirea asta, a avut loc un raid al poliției din Hong Kong numit Operațiunea Safari. Într-o singură seară au arestat peste 1700 de oameni pe care i-au dus la interogatoriu. Operațiunea Safari. Probabil una din cele mai mari mișcări ale poliției hongkongeze în zona asta.
Dar înainte să ajungem la Monster Building, am făcut un mic popas și ne-am apretat să mâncăm. Corporatist, bineînțeles. Aici aveți salata ta de pui cu... salata ta Cezar cu pui afumat. Aici avem brisket beef cu macaroane mac and cheese. A costat 18 euro, pentru că așa sunt prețurile în Hong Kong, și ne-a făcut limonadă gratis, aici din partea casei. Oamenii în vârstă trebuie să-și găsească alte ocupații ca să scoată niște bănuți extra. Cel mai des întâlnit job e ăsta, adunarea cartoanelor pe care le vând pentru câțiva dolari. Și toți care fac asta sunt oamenii în vârstă. Și sunt mulți, nu doi. Uitați-vă puțin la clădirile astea. Scuzați gălăgia. Uitați-vă puțin cum arată clădirile unde trăiesc oamenii din Hong Kong, autentici oameni ai Hong Kongului. Și comparați asta cu alte locuri pe care le-ați văzut aici pe canal zilele trecute. Și acum că ne-am apropiat, poate una din cele mai întunecate părți ale Hong Kongului despre care se vorbește prea puțin este că e o societate segregată. Și deși segregarea există mai mult decât ne-ar plăcea să recunoaștem în toate colțurile lumii, aici e foarte, foarte clară. Hollywood Road, un mare bulevard de aici, cândva delimita efectiv în două orașuri. Zona în care trăiesc asiaticii și zona în care trăiau albii, zona în care trăiau occidentalii, în care trăiau britanicii care au venit și și-au... și au clădit chestia asta, partea asta cel puțin, delimita orașul. Asta nu se mai întâmplă acum oficial, dar totuși este un prag psihologic pentru localnici care stau pe partea lor de oraș, iar toți occidentalii stau în partea lor de oraș. E un oraș în care cei mai bogați câștigă de 44 de ori mai mult decât cei săraci. Digerați informația asta. 44. Și într-un oraș cu așa mari diferențe financiare, în care trăiesc 7,4 milioane de oameni în doar 1100 de kilometri pătrați. Din acei 1100 de kilometri pătrați, doar 7% este urbanizat, cred că așa se spune. Adică s-au construit locuințe rezidențiale, doar rezidențiale, pentru că restul sunt ocupate de mari hoteluri și de mari corporații care și-au clădiri în 30 de 40 de etaje. Ei bine, când situația e asta, apar clădiri precum Monster Building. Uitați-vă ce poate să fie aici. Și asta e doar una. E cea pe care o cunoaștem noi, turiștii, care a apărut pe Instagram și s-a viralizat și o știm cu toții și vin oameni să-și facă poze. Dar ca asta sunt probabil zeci în Hong Kong. Și aici trăiesc mai mulți oameni decât ar trebui și hai să vorbim puțin despre ea. Deși știu că nu o să mă credeți, să știți că mă simt puțin rău pentru că invadăm spațiul privat al acestor oameni care încearcă să ducă o viață cât de cât normală, care oricum are greutățile ei, și noi facem parte din turiștia care îi deranjează zilnic și ne adunăm aici să ne facem poze cumva pe necazul lor. Dar știu că mulți de voi nu mă credeți, dar jur că am venit aici doar pentru contextul acestui video, dacă nu, n-aș fi venit să fac poze neapărat. Dar e un adevărat mastodont. Raluca, care e povestea locului? Au fost 5 blocuri individuale până când nu s-a mai putut și au construit, până la urmă e unul. 18 etaje are și sunt peste 2200 de apartamente unde trăiesc 10.000 de persoane. Și fiecare apartament e după aia împărțit în sub-apartamente, da, sau mini-apartamente. Da. Știm cu toții drama, asta e probabil cea mai neagră parte a Hong Kongului, drama caselor. A fost construită în 1960 și acum recent e faimoasă pentru că s-a filmat aici filmul Transformers și bineînțeles e foarte turistic. Cum spui la tu la Transformers? Transformators. Și vedeți, oamenii încă își duc viața normală, vecinii ies, joacă cărți, își aruncă gunoiul și înainte chestiile astea nu existau. Adică aici puteai să
deși nu trebuie, mulți se suiau aici și își făceau poze, pentru că de aici se vede, vedeți? Și vecinii au trebuit să pună toate chestiile astea. Vezi, avem acolo și Uniunea Islamică, deci sunt și foarte mulți străini, probabil, care locuiesc aici. Și asta e latura cea mai obscură a Hong Kongului. Casele. Și vă întrebați, ai spus că doar 7% din pământ a fost construit. Ce se întâmplă cu restul? Vă explic. Explicația e foarte simplă. E în țara capitalismului se ghidează după regula numărul 1 a capitalismului. Prețul se fixează în funcție de cerere și ofertă. Dacă Hong Kong începe să dea mai multe terenuri ca să fie exploatate, prețul terenurilor deja existente va scădea. Și guvernul Hong Kongului nu vrea să piardă bani, pentru că face foarte mulți bani din pământ, e singura lor sursă de venit, pentru că nu au impozite. Un lucru, cu cât e mai exclusivist, cu cât e mai puțin, cu atât e mai scump. Și dacă va fi teren mult, prețurile vor scădea și nimeni nu vrea asta în Hong Kong. Drama apartamentelor încă continuă, drama oamenilor care trăiesc la grămadă încă continuă, drama oamenilor care nu încap efectiv în patul pe care l-au, pentru că mulți oameni n-au case, au pat. Și acum mi-am dat seama că au o cameră și doi portare, deci nu cred că se poate intra, cel puțin nu în scara asta. Hai să vedem dacă putem intra în vreuna dintre astea. Și multă apă adunată pe aici, nu știu de unde, cred că de la aerele condiționate care sunt pe în afară și picură. Aici jos avem frizerie, laundry, barbershop, cafenea fancy pentru turiști. Aici ce mai avem? Niște cutii. Copilul se pișe într-un lighean acolo. Asta ce e? Centru de acupunctură. Laundry. Băiatul ăsta care nu-i din Hong Kong, clar. Asta la fel nu știu ce e. Dar sunt o grămadă de, sorry, sunt o grămadă de business-uri aici, la baza clădirii. Doamna asta care vinde chestii, probabil pentru temple, și doamna care e un domn. Asta vinde bere, German Brewing Traditional, Pilsner Beer, bravo. Un mic restaurant. Asta e singura explicație pentru neconstruirea a mai multor locuințe. Lumea se gândește că e ceva machiavelic, că e ceva... Nu, e doar economie. E economie 101 care e aplicată în Hong Kong mai mult decât nicăieri altundeva. Adică e cea mai liberă, opa, cea mai liberă economie din lume. Capitalismul ăsta extrem are avantaje, mulți bani, dar și dezavantaje, multe victime colaterale, printre care oamenii ăștia. Continuăm. Și cum a ieșit din Monster Building? Bam! Vezi? Deci nu e nicio favelă. Ia uite, și acolo muntele, frumos, verdeață. Bine, am vrut să zic multă lume, dar aici e multă lume peste tot. O altă chestie, acum că mă uitam la volanele de pe invers față de volanele stil britanic pe partea cealaltă, o altă chestie negativă a Hong Kongului este, nu știu dacă se spune așa, diviziune socială, diviziune, nu știu. Oamenii se ceartă mult, mai ales după 2019. După 2019 și protestele Umbrella, Hong Kong nu mai e ce era. Și deja s-a ajuns la nivelul în care familii se ceartă între ele pe subiecte politice, economice, etc. E împărțit în trei. Cumva oamenii care vor să redevină parte din China cu totul, sunt cei care vor să continue așa cum sunt acum și sunt cei care sunt pro-independență. Dar nu e cum e la noi în vest sau în Europa, când chiar dacă sunt inamici, la un moment dat colaborează pentru o cauză comună. Aici nu există. Deci au început să fie certuri în familii și sunt multe, multe conflicte din cauza diferențelor sociale, diferențelor politice și diferențelor economice enorme din Hong Kong, care probabil sunt, acele diferențe sunt mai mari decât în orice alt loc de pe planetă. Deci imaginați-vă dacă în Chongqing, unde am început video, sunt 1400 de apartamente pentru 4000 de persoane, aici pentru 10000 de persoane sunt 2200. Dar nu poți să vii în Hong Kong, by the way, așa arată banii, $10 de Hong Kong, fără să mergi cu tramvaiele astea vechi și frumoase. Ne suim în ăsta și povestim în continuare, dar hai să ne mișcăm.
Nu știm unde mergem, dar mergem cu asta, asta e important. De fain e să stai aici la etaj, așa, să te plimbi prin Hong Kong. E super. Nu știu de ce n-am mers până acum o chestie asta. Și acum aflăm și noi că asta e cea mai ieftină formă de transport posibilă. Da, 30 de cenți a fost. Școlile nu sunt doar locurile alea unde copiii... Uai, ce frumos aici! Unde copiii voștri, în mare parte, merg să învețe. În școli se socializează, se fac prieteni, se leagă prietenii, se leagă povești de dragoste și multe altele. După 3 ani de pandemie în care Hong Kongul a fost închis, în care s-au purtat măști și în care școlile au fost intermitente, e îngrijorător cât de mult a crescut rata de sinucideri la copiii sub 15 ani. Cu statistica în mână, vă spun că anul trecut a urcat rata la 1,7 morți la fiecare 100.000 de oameni. Repet, copiii sub 15 ani și studiile spun că în principiu e din cauza pandemiei și din cauza faptului că au trăit cumva izolați. Știți că aici totul a fost luat mult mai în serios și când zic aici nu mă refer la Hong Kong, mă refer la tot continentul ăsta. Articolul spune că e foarte îngrijorător și în partea asta de vârstă între 16 și 24, unde atinge aproape 10% de mii, ceea ce e foarte, foarte mult, mai ales pentru o regiune precum asta, care era undeva la a 34-a, 35-a țară din lume când vine vorba de sinucideri. Cel puțin în range-ul de vârste mai înaintate poate să fie și de la un alt motiv, că chestia asta, opulența asta, ca să o menții, trebuie să muncești și cultura muncii aici e cel puțin dubioasă. Cultura muncii aici se apropie cumva de sclavism și când mă refer la cultura muncii, mă refer în principiu la localnici și nu neapărat la avocații veniți din Noua Zeelandă care lucrează pentru mari corporații sau chestii de genul. Mă refer la localnici. Haideți să luăm pe aici în timp ce povestim. Hai pe aici, Vida. Comparativ cu Paris, de exemplu, în medie, în Hong Kong se lucrează 20 de ore mai mult. 89% din muncitorii din Hong Kong declară că lucrează peste program și marea majoritate nu primesc niciun ban în plus. V-am mai spus și în celelalte clipuri că aici, indiferent de job, se lucrează non-stop. Se lucrează non-stop din diferite motive. Hong Kong fiind o instituție financiară care lucrează cu toate piețele din lume, trebuie să se tras noaptea, trebuie să fie tras dimineața, trebuie să fie tras la prânz. Și cineva trebuie să ocupe locurile alea. Ce e mai periculos și mai întunecat și mai trist e că e normalizată chestia asta. Nimeni nu se plânge, nimeni nu crede că nu-i ceva normal. Hello? Ha? Cât? Păi, dar nu cred că poți să iei unul. Nu știu, dincolo să puteam, văd că aici nu știu cum se poate. Câte vrei? Ah, this. How much? 10? Thank you. Sper să puteți auzi ceea ce vă povestesc, pentru că gălăgia în Hong Kong e normal. La atâția oameni nu prea e cum să găsești un loc liniștit. M-am chinuit ieri o oră jumătate să găsesc un loc unde să-i sun și eu pe ai mei de afară să vadă și Hong Kong, dar nu ne înțelegeam absolut deloc. În fine, ceea ce vă spuneam, e normalizată chestia asta, este foarte normalizată și celălalt motiv e că trebuie să te organizezi în așa fel într-un loc ca ăsta, încât să nu fie toată lumea la un loc nici afară, nici în casă. Datorită situației cu casele despre care am vorbit înainte, băi, când iese unul de la muncă, cam ar trebui să intre altul, sau trebuie să te sincronizezi în așa fel încât să aveți loc în casă. Și asta e o chestie foarte serioasă. Știu că poate sună a banc sau, a, nu știu, pentru noi europenii sună, nu știu, eventual o glumă, dar chiar nu e. Chiar mulți stau și muncesc peste program pentru că nu încapă în casă. Ceea ce e nebunie. Toate chestiile astea trebuie să fie menținute cumva. Și de multe ori prețul sunt viețile oamenilor. Nu la propriu, dar la figurat. Pentru că nu trăiesc, muncesc. Muncesc și muncesc. Și chiar există vorbele astea populare cu patul e mereu cald, cu de ce să mă duc acasă că și așa nu în cap. Asta, ce matricula asta pe Tesla, che pasa. Deci da,
chiar există vorbe în astea. După ce să mă duc acasă, că oricum n-am loc sau e mică sau... Se mai spune și că nu prea se oferă concedii aici sau vacanțe și că trebuie să lucrezi 3 ani în același loc ca să ai dreptul la o săptămână de vacanță, deși chestia asta, cunoscând niște români aici, au zis că nu e adevărat, dar acum din nou trebuie să vedem contextul. Nu e adevărat pentru străinii care lucrează aici, talentele aduse de peste ocean, sau nu e adevărat pentru oamenii de rând, pentru domnul ăsta de aici? Asta nu vom ști niciodată, toate informațiile, libertatea cu internetul e că ai acces la toate informațiile, dar și restul oamenilor au acces să scrie informații. Rămâne de văzut, ce e clar e că oamenii ăștia muncesc foarte mult comparativ cu vecinilor din Asia și comparativ cu noi nici nu are sens comparația. Să-mi spuneți voi în comentarii, merită să construiești o metropolă din asta, un mega city și să construiești bogății, ținând cont care e prețul, sau e mai bine așa cum suntem noi? Dragi prieteni, astea au fost chestiile dubioase din Hong Kong. Câteva dintre ele probabil sunt mai multe, nici nu vreau să insist mai mult pe chestia asta pentru că nu aș vrea să pară un loc ciudat, un loc, nu știu, machiavelic așa, pentru că nu e, chiar e un oraș superb unde marea majoritate a oamenilor par să fie fericiți și mândri de locul de unde trăiesc, mai ales străinii care au venit aici, toți sunt încântați cu locul în care trăiesc și e un loc unic pe pământ, vă recomandăm să-l vizitați. Iubita! Da! Ne luăm la revedere! Gata! Gata! Gata, terminat video. A, terminat. Ne vedem pe Instagram. Raluca n-a participat la asta pentru că ea îi vede doar părțile pozitive. Mie îmi place. Și mie îmi place. Vă mulțumim de vizionare. Nu uitați să vă abonați dacă v-a plăcut. Trimiteți clipul mai departe. Ne vedem în următorul. Mă fac să mănânc o banană. Și mă duc să-i văd statuia lui Bruce Lee. Nu știu, poate vorbim și despre asta. Vedem. Pa! Pa!